Nu e alta mai frumoasă decât Crăciunul cel Sfânt. Noi am pregătit colinde și deși să vă cântăm bucurii și sănătate, dragilor, noi vă urăm. Azi e zi de sărbătoare, grupa noastră de sărbare. Azi vom face împreună cântec, joc și voie bună. Copilaș, dar cât e de frumos la sărbătoarea noastră, tot colorat, auraș, lipurici, tot avem. Dar parcă ne mai lipsește ceva. Nu știu ce, mă uit în jur, părinții sunt, invitații de onoare sunt, prădulețul este, voi frumoși îmbrăcați, dar totuși parcă lipsește ceva. Cine lipsește? Moș Crăciun! Moș Crăciun lipsește, dar știți? Eu m-am luat cu toate astea de dimineață și nici n-am aflat, vine el la noi sau nu vine. Dar, eu când am nevoie de ceva, ce fac? Repejor, pun mâna pe telefon, fac comandă cu livrare la domiciliu și în 2 minute îmi vine. Eu am o idee. Haideți să încercăm să comandăm un Moș Crăciun pe telefon. Voi ce ziceți? Da! Haideți, eu vin mai aproape de voi ca să-l alegem împreună. Așa. Ia priviți acesta, ce barbă frumoasă are. Da? Dar ce căinuți colorate. Ce ziceți? Îl comandăm pe acesta? Da! Așa. Gata, am păsat comanda. Ne aranjăm la loc și așteptăm.
copilași, am venit la voi la sărbătoare. Darul. Tu nu ești Moș Crăciun acela adevărat. Ba sunt adevărat! Ce haine frumoase am! Ce sac frumos am! Plin cu jucării! Sunt adevărat! Tu nu ești Moș Crăciun acela adevărat. Ba da, am vrut să fac și eu un ban. Nu mi-a mers la grupa aceasta. Nu aveți noroc, căutați alt fan. Mai duc în altă. Da. Vai, dar cine face, mamă? Ce fel de sărbătoare fără Moș Crăciun? Dar haideți poate încercăm de pe alții, de pe drum. Da! Haideți de pe drum. Ia, haideți să alegem unul. Extindez numărul. Așa. Ia uitați-vă aici cât e de... Așa. Ia uitați-vă, e sacicăciunul frumos. Dar ia uitați-vă ce sac mare, cum credeți? Se plin cu cadouri? Hai, așa, gata, am lăsat comanda, așteptăm cum e aici. Pleacă de la noi! Ei, nu ne-o mers! La revedere, Moș Crăciun! Copii, doamne educatoare, nu-i corect așa! Moș Crăciun adevărat nu se comandă pe internet. El nu-și postează pozele pe site-uri. Ca să vină Moș Crăciun adevărat, trebuie anul împrejur să fim cuminți, ascultători și activi la activitate și să strigăm tare și din suflet. Așa, ia ascultați ce bine zice Evelina, da? Da! Ia haideți să încercăm? Da! Haideți toți! Moș Crăciun! Moș Crăciun! Ce frumoși sunteți! Dar cum vă numiți? Gura Pichideu! Da, am auzit glasuri de copii frumoși și din repezeală n-am dorit să văd. Nu ne-am ajuns. Spuneți-mi, vă rog. Ați venit în Republica Moldova, raionul Strașini, satul Scoreni, grădinița Andrieș. Așa. Wow! Sper că mi-ați pregătit câte o poezie. Da! Mă bucur. De 3 zile cad din sol, ca ginga și dalbe flori, drumurile strălucind, cu troiene de argint, iar pe neaua sclipitoare trec copii pe cărare, purtând vesel plugușor și roșii bușori. Bună ziua, spectator! Suntem mici, dar buni de gură,
Și acum la zile mari am venit cu o urătură. Primiți curatul! Asta-i plugul grădiniței, cu băieți, cu fetiți. Strighideie sunt nimici, dar au inim de bunici. Vă urăm cum să vă vine pentru anul vin, pentru anul care vine. Pol de marcă vă rugăm și pe crească și pe cer. Iar acum încoratul ne aude lumea toată. Mânați noi! Hai! Hai! Aho, aho, părinți invitați, stați țin și lumânați, lângă bărbă la frați și cuvântul ascultați. Mâine anul se înnoiește, plugul ușor se pănește, plugul ușor rămânește, obicei se rănucește și începem la ora, la casa colinda. Mânați, măi! Hai! Hai! Să trăim, să înfloriți, an nou voios și fiți, ca se pline cu bucate, pace și vășug în toate. Urăm de-ați senină și de fericire plină. Vă fim buni ascultători și nu la gredi și viitori. Mânați, măi! Hai! Hai! De urata mai, de urata mai urat, dar mic cum se vrea, că nu suntem mici, de ne mănâncă că ne hrănă mai, da sănătos, slamă să vă iasă. Dar de urata mai știu că striga cu toate, hai! Hai! Grupa noastră la plecare, vă mulțumim de ascultare, iar dacă nu am fost la înălțime, vă rugăm iertați, iar la care vine, să vă așteptați, la mai mult să vă așteptați. Mânați, măi! Hai! Hai! O, ce bucurie Tu ne-aduce sus, har și veselie, poveste de Crăciun, ce frumos e bradul, ce frumos e tot. O, ce bucurie, parcă nu mai pot. Noi avem hăinuțe, calde și frumoase, jucării și pâine, case caldoroase, dar atâția, Doamne, n-au nici foc în casă, nici măicuță bună, nici hăinuțe groase. Eu te rog, Iisuse, să-i ajuți pe toți, fii în pace în lume și toți sănătoși. Sorii când se arată
greșit. Acum văd că adevărat s-a născut un împărat. S-a născut un împărat, Domnul păcii minunat. S-a născut Mântuitor, Domnul tuturor. medicament. Mi-a spus mama că țușești. Unde așa e când năcești. Uite, eu când sunt răcită, mami tare se agită. Îmi dă ceai, îmi face flexii și apoi trece la injecții. Însă nu te-aș fătui. Nu-i așa că dor copii. Mai bine te îngrijești, că noi cu drag te așteptăm. Cu cadouri să sosești.
zăpadă îți fac loc pe drum. Veselie e mare pentru noi cei mici. Alegăm pe stradă veseli și pitici. Ia numuri frumoasă, la noi să mai vii, ca întotdeauna ne aduci bucurii. Eu te iubesc, sănătate-i dure, iar la anul care vine, eu te luau, vino iar la mine.
divers. Dragi părinți și invitați, sărbătoarea noastră a luat sfârșit și acum în prag de sărbători vă aducem cele mai sincere urări. Casa să vă fie plină de copii, de fericire, mese pline cu bucate, buzunarele încărcate. Anul nou ce nu-și bate să vă aducă sănătate. La mulți ani, dragii mei, eu vreau să vă urez ca sărbătorile luminate ce se apropie să vă aducă lumină în suflete, să vă lumineze calea care o aveți de parcurs. Și vă doresc un Crăciun fericit! Să pregătesc cadouri pentru doamnele care vin la noi în ospiție. A spus, știi, doamna Silvia, ești educator, trebuie să ai și creativitate. Eu mi-am pus toată creativitatea și am pregătit pentru dumneavoastră, stimate doamne, așa să vă înfrumusețeze camera. Da, am fost și noi cu mința noastră, da? Că am meritat cadouri, mersi mult. Dragi copii, stimați părinți, cadre didactici, nedidactici, toți care ați lucrat la activitatea voastră și produsul mulțumim. Ați fost copii deosebiți anul acesta. Și de asta vin Moș Crăciun la dumneavoastră și v-a adus multe daruri. Și asta mai educă, vă dau cuvântul. Părinților, bravo! Bravo administrații publice locale! Vă zic încă o dată, la mai mulți și la mai mari, să aveți parte de așa copii sănătoși, dar la anul să venim în grupa de crești mai aveți încă. Toate părinților, bun? Dar doamna Svetlana, dacă nu este parteneriața așa strânsă în domeniul dat obiectivul, dați strângeți Lunina. Da, mulțumesc de idee. Da, eu din nou vreau să încep cu părinții care dumneavoastră atât de mult investiți în copiii dumneavoastră și de fiecare dată eu asta observ și în fiecare zi, la fiecare festivitate să văd că copiii sunt atât de pregătiți, atât de buni, frumoși și să știți că ei sunt fața dumneavoastră, fața părinților. Sunt minunați. Îți mulțumesc cadrului didactic, conducerii grădiniței, educatorilor care știu ce înseamnă pentru dumneavoastră, cât putere, timp, sănătate, depuneți în acești copii și în aceste evenimente frumoase. Eu vă doresc să fiți sănătoși. Anul care vine să ne aducă doar bucurie, pace și liniște, să ne aducă încredere în ziua de mâine. Asta este foarte important. Haideți să trăim frumos, cu gânduri frumoase și atunci vom avea și realizări bune. Este excepțional astăzi și moșul, și copiii, și părinții, toată lumea este atât de frumoasă și vreau ca întregul an 2023 care vine să ne întâlnim cu bine, sănătoși și frumoși. Eu
vreau să-i mulțumesc foarte mult doamnei educatoare care a depus o muncă enorm de mare. Dumnea ei și nu numai dumnea ei, dar toate cadrele de aici, dar grădiniță, lucrează 24 din 24. Dumnealor nu, dacă observați, nu au ceas la mână, că dacă ori avea ceas, s-ar culca. Dar așa, adică lucrează 24 din 24 ca să ne facă o sărbătoare frumoasă, să ne facă copiii frumos, așa cum sunt ei, să ne aducă bucuria. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru aportul pe care îl faceți și colucrarea care este între cadrul didactic și dumneavoastră cu acești copii minunați. Sănătate și un an nou fericit!